Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem ce mai face persoana voastră dragă, dacă se mai gândește sau nu se mai gândește la voi, dacă se gândește, cum se gândește, dacă își va asuma relația, dacă nu și-o va asuma, da? Deci să vedem toate aceste lucruri despre persoana voastră dragă. Avem două variante, varianta numărul 1, lumânărica mov, și varianta numărul 2, lumânărica portocalie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Și bineînțeles că voi începe cu prima variantă. O să iau prima dată un pachet de oracole, după care voi începe cu cărțile de tarot. Bun, hai să vedem despre ce este vorba sau cum este această persoană, ce vor să ne spună cărțile. Păi, în primul rând, aici văd că cărțile s-au așezat foarte bine și asta ce înseamnă? Înseamnă că în primul rând vorbește despre o persoană, adică energia masculină, își dorește mai mult spațiu. Este acel gen de persoană care își dorește să fie un spirit liber în permanență și să aibă mintea limpede. Nu pare acel gen de persoană care să își asume anumite responsabilități față de voi. De multe ori poate când vorbiți cu această persoană în sensul că vreți să luați o hotărâre și vreți să aveți o discuție destul de serioasă, destul de hotărâtă, destul de, da, din punctul vostru de vedere, să clarificați, da, anumite aspecte, această persoană ia totul în glumă, ea chiar zâmbește sau chiar râde pur și simplu, parcă nu ia în seamă ceea ce voi vreți să clarificați, să hotărâți și așa mai departe. Pe de altă parte, voi sunteți persoane generoase. Aici o parte dintre voi este posibil să aveți ochii verzi sau albaștri, dar bineînțeles că puteți fi și cu ochii căprui, da, puteți avea ochii căprui și părul blond sau mai știu eu cum, da, un ten așa mai deschis la culoare, dar un pic roșiatic. O parte dintre voi este posibil chiar să aveți pe față puțin acne sau acea roșață, da? Acele vinișoare, da, roșiatice pe față să se observe, dar nu asta e problema, eu mă refer ca și descriere, nu neapărat că este asta o problemă în sine. Bun. Ideea este că voi sunteți, așa cum am spus, persoane generoase, aveți într-adevăr și voi un spirit liber, sunteți poate în anumite momente mai copilăroase, dar vă doriți ca această persoană să își asume anumite responsabilități față de voi, vă doriți ca această persoană să își asume relația, să facă niște lucruri mai... niște lucruri și niște pași cumva în favoarea acestei relații, ca această relație să poată să funcționeze. Însă această persoană la care voi v-ați gândit este o persoană destul de toxică pentru voi, da? Pentru relația pe care vă doriți voi. Este o persoană care nu pune atât de mult accent și responsabilitate pe relații. Nu neapărat că numai e vorba de relația cu voi, e vorba per general. De ce? Pentru că această persoană, din cauza anumitor traume din copilărie, pentru că se vede foarte clar că această persoană este posibil ca în urma unui cutremur să fi pierdut pe cineva, ca în urma unui, nu știu, să se fi întâmplat în viața sa anumite lucruri care au venit așa ca un cutremur, da? Și a zdruncinat persoana respectivă. Problema este că
de când ați druncinat-o, în loc să meargă într-un sens pozitiv și să-și asume anumite responsabilități, gândește că este bine să-și trăiască viața ca și cum ar fi ultima zi, fără niciun fel de responsabilitate, fără niciun fel de problemă. Această persoană, în primul rând, nu poate să facă lucrurile altfel până nu devine o persoană spirituală și până nu înțelege ce înseamnă chakrele. De ce? Pentru că această persoană are chakra rădăcină foarte blocată și până când această chakra rădăcină nu se va deschide, această persoană nu poate să facă anumite schimbări, nu poate să își asume anumite responsabilități. Nici față de voi, dar nici față de altă persoană. Să nu vă imaginați că dacă aveți un copil cu această persoană sau dacă veți face copii cu această persoană, își va asuma responsabilități. Nu, această persoană își dorește să trăiască în permanență, să fie liber de absolut orice. Bun, hai să trecem mai departe, să vedem ce ne spun și cărțile de tarot. Bun, aici se vede foarte clar faptul că această persoană deja este cam detașată de această relație. Această persoană la care voi v-ați gândit este posibil să aibă inițialele B, S, F, B, F, S, da, mai avem și alte, da, mai avem încă o descriere, e posibil ca această persoană în unele situații să poarte barbă și să fie o persoană cu părul deschis la culoare sau poate chiar blond, da? Bun. Dar bineînțeles că poate fi și cu părul șaten închis sau brunet, nu se pune problema. Ideea este, eu încerc să vă dau cât mai multe descrieri și voi să vedeți, să luați doar acele descrieri care se potrivesc. Bun, această persoană, așa cum am spus deja, s-a cam detașat de această relație, stă cu spatele la această relație, iar voi vă gândiți că este timpul să lăsați această persoană în urmă, să nu vă mai gândiți atât de mult la ea sau poate chiar, dacă nu v-ați despărțit deja, să urmeze o despărțire. De ce? Pentru că aici, în unele situații, urmează o călătorie din punct de vedere spiritual, dar pentru altă parte urmează o călătorie din punct de vedere fizic. Adică, dacă mai sunteți împreună, urmează o separare, dacă nu mai sunteți împreună și gândul încă vă este la această persoană, atunci cumva vă scuturați de aceste haine, cum se spune, cu gândul la persoana respectivă și porniți pe un nou drum, ceea ce este chiar foarte bine pentru voi. Dacă nu sunt chiar în cele mai fericite, să spunem, cazuri în care totuși vreți să rămâneți împreună cu persoana respectivă, oricum ar fi, urmează o distanțare, în sensul că această persoană poate să plece, nu știu, într-o delegație, cu serviciu sau să plece poate într-o altă țară la un alt loc de muncă sau ceva de acest gen. Deci oricum ar fi, indiferent de situația voastră din acest moment, aici urmează o separare. Dar vom vedea pe parcurs dacă este definitivă sau nu, dacă această persoană își asumă răspunderea sau nu, da? Deci vom vedea. Hai să vedem. Voi aici sunteți, da, n-am spus zodii, păi în primul rând aici vorbim despre zodiile de pământ și zodii de aer, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Bun, pentru că îl avem și pe Cupidon care e cu săgeata, deci poate să fie și un săgetător, da, deci nu se pune problema. Bun, ce vreau să spun aici este faptul că în acest moment fiecare dintre voi stați cumva pe loc. Dar mai
dar mai degrabă aș spune că deja doamnele din această relație sau energia feminină din această relație se gândește deja să iasă, într-un fel. Dar ideea este că ambii vă gândiți totuși că dacă totuși este mai bine să rămâneți împreună, cumva vreți să o luați la fugă, dar vreți să rămâneți și împreună. Bateți pasul pe loc, dar nu știți încotro să o luați. Deci aici cumva nici voi nu știți ce vă mai doriți de la această relație. N-ar fi nimic exclus aici ca pentru o parte dintre voi toate aceste lucruri să fie din vina unei persoane, unei terțe persoane care a intervenit între voi. Indiferent că vorbim despre amantă, despre mamă, despre soră, despre cumnată, despre prietenă și așa mai departe. Da? Deci nu este că vorbim doar despre amantă. Nu, aici putem vorbi despre oricare altă persoană. Dar această persoană, terță persoană, a intervenit între voi și cumva de aici au plecat foarte multe lucruri. Voi ați încercat, poate să-i deschideți ochii acestei persoane, hei, vezi că nu e bine ce se întâmplă, vezi că hai să îndepărtăm puțin această persoană, însă această persoană parcă nu-i vine să creadă că persoana respectivă poate să facă astfel de lucruri, parcă nu-i vine să creadă că de acolo pleacă problema și așa mai departe. Și momentan e rece, da? Dar nu își dorește o detașare încă totală de voi. Aici cred că mai degrabă voi ați luat la fugă decât cealaltă persoană. Hai să vedem sentimentele din această relație. Sentimentele din această relație. Da, sentimente sunt, nu se pune problema, chiar cumva vă luptați cu aceste sentimente. De ce? Pentru că fiecare dintre voi iubește, fiecare dintre voi nu-și dorește să piardă persoana cealaltă, definitiv, pentru că, într-adevăr, există sentimente și vă luptați cu acele sentimente pentru că nu este ușor să te desparți de o persoană pe care o iubești atât de mult și cu care ți-ai făcut niște speranțe și vise. Dar hai să vedem cum va evolua această relație. Hai să vedem cum va evolua această relație. Păi, în primul rând, ce să vă zic, această relație eu nu cred că s-a terminat definitiv, chiar dacă v-ați separat urmează o împăcare și cumva veți încerca să aveți mai multă stabilitate și să găsiți un echilibru pentru a menține stabilitatea în relație. Da? Deci nu este o situație care să se termine acum. Da, într-adevăr, poate este o perioadă în care ați luat o pauză și vă faceți griji, aveți impresia că nu se mai poate rezolva nimic, dar să știți că lucrurile se rezolvă. Hai să vedem dacă își va asuma această persoană relația într-un final. Hai să vedem dacă această persoană își va asuma relația. Da, până la urmă această persoană își va asuma relația, dar aici există o condiție. Condiția este ca voi să fiți mai hotărâte în ceea ce vă doriți. Adică să-i spuneți persoanei, dacă vrei să ne împăcăm, ok, facem lucrurile așa. Dacă nu, lasă-mă în pace. Dar în momentul în care această persoană vine și se dă cu lugul lângă voi, să nu cedați. Pentru că în momentul în care ați cedat, această persoană, la fel, o ia de unde a pornit. Adică nu schimbă. Aici, de asta v-am spus, aici se schimbă lucrurile și această persoană își va asuma responsabilitățile, dar abia în momentul în care voi veți fi destul de hotărâte. Până la urmă veți fi hotărâte că vă cam săturați de această situație, dar pe moment nu vă suficient de hotărâte în această privință. Bun, o parte din timp, o parte nu, da? Pentru că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Dar hai să mergem mai departe, să vedem și pentru varianta cu numărul 2 cum evoluează lucrurile și pentru cei de la varianta cu numărul 2.
Aici, la etalarea al numărul 2, pot să spun că lucrurile stau destul de bine. De ce? Pentru că, indiferent că sunteți la începutul unei relații, pentru că, din câte văd aici, foarte mulți sunteți la începutul unei relații, nu este vorba neapărat de o relație care durează de 10 de ani, da? Dar indiferent că sunteți la început sau nu, ideea este că aici încep să se pună bazele. Poate până acum lucrurile nu au stat prea roz între voi, dar această persoană și-a dat seama că nu vrea să vă piardă, indiferent de ceea ce se întâmplă, și începe să pună niște baze pentru că dacă sunteți cumva despărțiți, să vă atragă înapoi, dacă nu v-ați despărțit, oricum vrea să pună bazele pentru că nu vrea să vă piardă. Voi, în acest moment, vă simțiți ca adevărate regine, vă simțiți ca cum să zic, sunteți în elementul vostru, da? Ceea ce contează foarte mult și este bine din acest punct de vedere. De ce? Pentru că asta cumva vă ajută să decideți pe mai departe să faceți lucrurile în sens pozitiv pentru voi. Ceea ce nu este bine aici este faptul că aveți niște resentimente față de această persoană și sunteți cumva pregătite de atac și n-ar fi nimic exclus chiar să vă treacă prin gând, poate chiar acum sau poate în momentul în care vă certați cu persoana sau vă supără sau ceva de acest gen în anumite momente, să spuneți ceva de genul îmi vine să-l strâng de gât, da? Ceva de acest gen. Dar, bineînțeles, vorbim la glumă, nu metaforic, dar nu e că vorbim serios. Ideea este că voi cumva, chiar dacă sunteți bine în elementul vostru, totuși mai aveți încă anumite lucruri legate de această persoană care nu vă plac și cumva când vă supără, tot timpul vă gândiți ce-mi vine sau poate chiar îi spuneți ce-mi vine să te strâng de gât, ceva de acest gen. Bun. Dar glumind, bineînțeles, chiar dacă vă supăr. Bun, hai să vedem situația dintre voi doi. Păi aici avem zodii de foc în primul rând, avem zodia fecioară. Da, aici văd că se caută un echilibru. Echilibrul căutați voi. De ce? Pentru că cealaltă persoană încă este blocată în ideile sale. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să aibă niște idei fixe pe care încă nu poate să și le scoată, nu poate să și le depășească, iar voi sunteți persoana care încercați să căutați un echilibru. Acum, dacă veți reuși sau nu să găsiți acest echilibru, bineînțeles că vom vedea. Hai să vedem. Găsiți sau nu găsiți acest echilibru? Păi, ce pot să zic aici? Pot să spun, în primul rând, faptul că încercați să fiți oarecum imparțială și doriți să tratați lucrurile puțin la rece, clar, direct. În acest moment aș putea spune că nu sunteți nici optimistă, nici pesimist sau pesimistă. Vă doriți într-adevăr siguranță, vreți să faceți, sunteți o persoană practică și tot ceea ce vă doriți să faceți vreți să fie făcut practic și faptic, nu doar la nivel de vorbe, dar uneori parcă primiți tot răceală din partea acestei persoane, indiferent cât doriți voi să îi arătați că vreți să faceți lucrurile într-un mod diferit. Voi cumva așteptați ca această persoană să se miște puțin mai repede, însă această persoană este o persoană destul de lentă, este o persoană destul de rece, este o persoană care uneori rămâne, sau cel puțin dă impresia că este destul de insensibilă la dorințele voastre. Da, ce este bine aici este faptul că aceste două cărți ne indică faptul că treceți pragurile acestea de
supărare, de obstacole care intervin în viața voastră și veți trece la alt stadiu, da? Pentru că toate aceste lucruri care apar în viața voastră, toate aceste obstacole care intervin între voi, cumva întăresc relația. Nu este că cel puțin în acest moment, nu văd o despărțire definitivă. Dar, bineînțeles că nu în toate cazurile este bine să vă culcați pe o ureche. De ce? Pentru că, din câte se vede la baza pachetului, avem turnul, iar asta înseamnă că este posibil ca tocmai în momentul în care voi considerați că lucrurile merg într-o direcție bună, atunci să se întâmple ceva imprevizibil, pe nepregătite și să fiți din nou dezamăgit sau dezamăgită de această persoană la care v-ați gândit. Hai să vedem dacă există sentimente între voi. Dacă există sentimente în această relație. Da, există sentimente în această relație, dar în același timp există și pragmatism, în sensul că da, există sentimente, dar cumva accentul se pune inclusiv pe parte financiară. Unul dintre voi este mai activ, celălalt este mai pasiv, dar ideea este că până la urmă în această relație vine o răsplată pentru tot efortul depus. Și chiar vă vine o idee nouă pentru a o lua de la capăt. Chiar dacă sunteți separați în acest moment, la ambii vă vine acea idee, acea sclipire cum să faceți pentru a vă reîmpăca, cum să duceți relația la un alt nivel, da? Dacă sunteți împreună, la fel vă vine acea idee de a trece peste obstacole. Dacă, de exemplu, sunteți prea geloasă, acum parcă vreți un pic să stâmpărați această gelozie pentru a vedea cum decurg lucrurile. Dacă, nu știu, aveți alte vicii, da, în ce ține de această relație, cumva fiecare dintre voi încearcă să schimbe puțin lucrurile pentru ca această relație să aibă continuitate și să nu se finalizeze. Cel puțin mai aveți încă un drum de parcurs împreună. Nu văd încă o finalizare a acestei relații în acest moment. Ce pot să spun aici? Da, pentru o parte dintre voi poate într-adevăr să fie finalul acest drum, pentru că nu mai vreți pur și simplu, pentru că v-ați săturat și nu mai credeți că orice ați schimba în legătură cu această persoană, lucrurile se pot îmbunătăți. Și acolo, bineînțeles că există o finalizare. Dar acolo unde încă se mai dorește pentru o reîncercare, lucrurile se pot rezolva amiabil și da, puteți merge împreună. Bineînțeles, până la următorul obstacol, acolo iarăși vedeți dacă mai continuați sau nu. Pentru că în viață nu totul este lapte și miere și trebuie să fim destul de realiști și să gândim lucrurile că, indiferent cât ar fi relația de frumoasă, tot mai apar anumite obstacole, dar ideea este să știm cum să le depășim. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!